dimineața! Ăsta este primul meu clip pe YouTube. O să încerc să arăt cum arată o zi din viața mea în care combin antrenamentele, jobul și familia. O să fiu cât mai autentic pentru că deja pe rețelele de socializare e totul perfect, totul roz, sunt dietele perfecte, stilul acela de viață de influencer perfect. Nu-mi doresc să fiu un influencer, vreau doar să arăt că se poate să ai un echilibru și cred că ăsta e cuvântul pe care încerc să-l conturez cât de mult posibil în clipurile mele de pe YouTube. Nu știu cât de des o să postez, să vedem cum reușesc să-mi organizez timpul astfel încât să și editez. Da. Cam atât. Exact acum am ridicat kit-ul pentru concursul de mâine, unde voi participa la 21 de kilometri. Am un tricou, da, numărul de concurs 164. Am primit ghiozdanul ăsta, sticlă de hidratare și da, un tricou. Să vedem ce o să fie mâine. Bună dimineața! Azi e ziua cursei. Am luat micul dejun, 2 felii de pâine prăjită cu unt și miere de albine, ovăz, o porție mică și o banană. Acum am aici electroliți și creatină. Pentru cursă, adică în timpul cursei, voi folosi 2 geluri pe care o să le consum fiecare la o distanță cam la 30 de minute distanță și o să mai folosesc 2 shoturi de magneziu, unul înainte de cursă și unul chiar în timpul cursei. O să fie undeva la 28-29 de grade, o să fie foarte cald și da, o să-mi iau și electroliți cu mine. Adidas și în care voi alerga sunt ăștia, Adidas Adios Pro 4, niște Adidas foarte buni cu talpă de carbon pe care am mai folosit atât în alergări lungi cât și la 15 km, la 10 km pentru antrenamente pe intervale sau sprinturi. Obiectivul cursei de astăzi este să scot un timp record pentru mine, să încerc să alerg cu un pace sub 5, mai exact un 4.50, un 4.30, mai mult dacă se poate, depinde de cât de cald este, depinde de forma pe care o am și dacă gambele mă lasă în pace. Hai să vedem ce va fi astăzi. Pentru Florin Young, o oră 29 de minute 48 de secunde, timpul său, locul al doilea pentru Florin Young. Sigur că da, zâmbiți, vă rog. Și locul întâi la această categorie de vârstă, 16-39 de ani, 21 de kilometri, este domnul Postoș Robert David. Domnul Robert David Postoș, locul întâi, iată cel mai bun alergător la 16-39 de ani, o oră 26 de minute 54 de secunde pentru el. Domnilor, felicitări!